omului poate, poate Dumnezeu. Ce omul nu poate face, face Domnul meu. Când ai o problemă grea, vino la Iisus, El ți-o poate rezolva, că așa a spus. Poate Domnul, poate, poate vindeca. Poate Domnul, poate, poate mângâia. Poate Domnul, poate, poate vindeca. Poate Domnul, poate, poate mângâia. Cum striga pe drum odată orbul Bartimeu: Fiul lui David, ai milă, vreau să văd și eu. Domnul plin de milă atunci s-a apropiat. Pe loc orbul Bartimeu a fost vindecat. Poate Domnul, poate, poate vindeca. Poate Domnul, poate, poate mângâia. Poate Domnul, poate, poate vindeca. Poate Domnul, poate, poate mângâia. Strigă către Domnul, frate, strigă neîncetat. El ți ascultă rugăciunea de ești întristat. El îți spune: nu te teme, ești copilul meu, căci tot ce nu poate omul, poate Dumnezeu. Poate Domnul, poate, poate vindeca. Poate Domnul, poate, poate mângâia. Poate Domnul, poate, poate vindeca. Poate Domnul, poate, poate mângâia. Poate Domnul, poate, poate vindeca. Poate Domnul, poate, poate mângâia. Poate Domnul, poate.